Orașul de 15 minute, 15 Minute City, este un concept de planificare urbană dezvoltat începând cu anul 2010 de columbianul Carlos Moreno, în prezent profesor în Franța, concept în care majoritatea necesităților și serviciilor zilnice, cum ar fi munca, educația, cumpărăturile, îngrijirea sănătății și petrecerea timpului liber, pot fi ușor accesibile printr-o plimbare pe jos de 15 minute sau printr-o plimbare cu bicicleta din orice punct al orașului. Conceptul a câștigat interesul, în primul rând, al primarului Parisului, Anne Hidalgo, apoi al unui grup de aproape 100 de primari de mari orașe din întreaga lume. Această nouă paradigmă în dezvoltarea orașului ar fi una cu adevărat revoluționară, care ar contrazice teoria lui Wolf Schneider, din cartea apărută în anul 1968, Omniprezentul Babilon, orașul ca destin al oamenilor de la Ur la Utopia, că în istoria multimilenară a orașelor lumii, principiile de dezvoltare urbană au rămas în esență aceleași, străvechiul Babilon devenind prototipul absolut al dezvoltării metropolitane. Orașele care aleg să meargă pe această nouă linie de dezvoltare propun ca până în anul 2050, 85% din populația planetei să fie mutată în astfel de smart cities. Această abordare își propune să fie una inovatoare, care să reducă dependența de autovehicule, să promoveze o viață mai sănătoasă și să conducă la o dezvoltare durabilă, îmbunătățind bunăstarea și calitatea vieții pentru locuitorii orașului. Pentru designerii transumaniști ai Forumului Economic Mondial, precum Klaus Schwab sau Yuval Noah Harari, orașul de 15 minute este soluția perfectă pentru rezolvarea problemelor omenirii. Toate acestea au stârnit, așa cum era de așteptat, o adevărată furtună a teoriilor conspiraționiste. Deținerea de autoturisme sau de proprietăți personale devenind inoportună. Guvernul va aloca tuturor un venit minim global cu condiția unui control extins din partea autorităților și a restrângerii unor drepturi civile. Ca să ieși din matricea care ți este repartizată, ți-ar trebui motive întemeiate, aprobarea autorităților, recunoașterea facială. Dar de ce să mai călătorești? Ai entertainment prin internetul metropolitan, mâncare gratis. Până la urmă, ce este adevărat și ce nu este adevărat în acest nou proiect de revitalizare a orașelor? Aceasta având în vedere că ultimii 10 ani au demonstrat un declin fără precedent al mega-orașelor. Supraaglomerate, cu locuințe tot mai scumpe, în Tokyo, cel mai ieftin apartament cu 3 camere a depășit $1.000.000, cu o calitate a vieții tot mai scăzută și cu locuri de muncă tot mai îndepărtate de zonele de rezidență. Sunt mai multe zone ale lumii unde, dezamăgiți de viața de oraș, oamenii iau drumul localităților tot mai mici și tot mai îndepărtate de metropole. Pandemia de COVID-19 a accelerat fenomenul. Întoarcerea spre natură este privită ca fiind adevărata soluție. În România, conform ultimului recensământ, aproape toate orașele sunt într-o scădere abruptă de populație. Site-uri ca Viața fără ceas, cu o vizibilitate tot mai mare, promovează intensiv părăsirea marilor orașe în favoarea localităților mici, locuirea la casă cu grădină, cultivarea propriilor legume, fără chimicale și întotdeauna proaspete. Astfel este promovată o viață de calitate și, nu în ultimul rând, o diminuare a dependenței de tot felul de utilități și o limitare a controlului autorităților. O viață mai simplă, dar mai plină de conținut. Și totuși, ce să alegem? În Biblie, orașele mari au fost prezentate ca un simbol al aroganței, al corupției, al imoralității, al brutalității, al criminalității, al inechităților sociale și mai ales al idolatriei. Nu sună cunoscut? Babilonul, Sodoma, Gomora, Ninive, Damascul și chiar Ierusalimul au șocat istoria prin cruzimea și prin aroganța lor. Nu întâmplător, mesajul Bibliei este: ieșiți din Babilon, poporul meu. Dacă mergem pe sinteza lui Wolf Schneider, autorul cărții Omniprezentul Babilon, această chemare de a ieși li se aplică tuturor orașelor care au adoptat filozofia de viață a străvechiului Babilon, adică toate. Dacă te interesează să afli mai multe în această privință, urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre viața la oraș versus viața la țară, un material Opinia Production. Formează-ți apoi propria opinie.